campaniilor de donare de sânge am promovat donarea de organe. Mai mult decât atât, anul ăsta reprezentanta la terenului, Luiza, a fost alături de noi și a dat toate informațiile necesare despre acest lucru minunat care se face în donarea de organe. Vrem să rog din grupul vostru al motocicliștilor de la Comunea Roaca de Foc, câți au mers la notariat și au semnat actele să fie donator de organe? Știți că nu suntem înscriși ca și donatori de organe și lucrul acesta se datorează și faptului că suntem informați. Cu ocazia acestei conferințe am aflat mult mai multe detalii despre ce înseamnă moartea cerebrală, pentru că chiar noi care știm și nu avem toate informațiile, le-am obținut. Într-adevăr, cei de la ATR au pus o muncă foarte grea să convingă lumea să doneze organe, mai ales pentru că majoritatea nu au încredere în sistemul sanitar. Ne gândim și cine știe, poate